50 de grade, îmbrăcați la costume, la cămașe, la alea. Dați-ne 2 cartoane de ouă, că avem pui la sub braț. Clocim. Oh, comacu! Ce faci, mâine bună? Ce vrei să faci? Bine, faci. Ce vrei? Hai fă live acum să-mi plătești ochelari. Mamă, să mă... Fofi! Fofi! Mama e casnică și tata e șofer pe vitanța de căcat și mai face uneori, mai ia și molos, mai ia molos, să ce construcții și dă... Am și un mesaj de la toată lumea, de la regele nostru, Romeo Fantastic. Pentru fetele, mai spălați-vă. Ce ai făcut de merge așa că vreau, mă? Am dansat hore seara. Mamă, mâncați-și gurat. Roata, băi! Am adormit și noi puțin, într-o poziție mai nefirească. Vrei sare? Mult, puțin, cum? Puțin așa. Pe sos sau pe ăla? Pe pireul. Ia uite cremă ce are, cred că e de-aia de față. Ia uite cremă ce are, mă, să aici la Târnăveni. Ia uite cremă, ia uite cremă. Ce faci în pizda, mă, că e un soare, futu-ți familia. Futu-ți Dumnezeu. Bă, e un soare, bă. Ce caută, mă, ferească să... Ce caută, mă, untura lui Mătambaien? Am zis că-i dă aia Head and Stick de la Head and Shoulder să mă spăl pe față cu dove de ăla, cu dă. Mai da, mi-am dat cu untură pe față în pizda, mă. Obsticați pe mine, stau pe loc și tot fac bani, sunteți fetițe, dar nu sunteți stupei. Am stat 2 minute peste ora 8. 2 minute. Sunt rebelă rău de tot, sunt pe bune. Sunt altceva. What you gonna do, boys? This is a Ce faceți, băi, boșilor? E casă, mă, taxiul ăsta. Ești casă. Ia-ți iai unul liber? Ce faci, bă? Ce să joci CSGO? Da, frate. Haide, urcă-te mașină. Ce faceți, băi, boșilor? Dați voi un like. Haide, băi, boșilor. În Constituție. În Constituție. Flăcărica și gustă. În rotul tot? Tot în rotul. Tu ce părere ai de rotul? E cea mai frumoasă culoare ever, never. Pentru părinții voștri. Și stai acolo, mănânci, mâncați-și gura ta și vine un copil de ăla mic. Șarpili, bă, și-mi bagă una în gură, așa e de bun. Hai de Imogene, strigă Șarpili, am donat 2 euro, fut-o pe măta Imogene, la modul ăsta, știi? Și, bă, zic, stai puțin, că trebuie să fie și o limită. Zic, puțin așa, zic, trebuie să fie și o limită, măi. Bă, cu aia coborâm, mă? Ce trebuie să fac? Trebuie să facem, să coborăm, să mă. Să românile, mici aveți? Dați și mie 5 aripioare de alea picante, meniu de la 2 porții de aripioare picante. Doar porțiile, da? Da, așa. Meniu și cu cartofi și cu toate alea. Sosuri vrei? Meniu mediu sau mare? Mare! Nu, mediu. Mediu. Vrei sosuri la ele? Da, nu? Sosuri? Mediu. Deci 5 aripioare, da? Da, 2 meniuri de 5 aripioare, așa. Ce băutură? Cola aveți, misugi? Da. Și un Big Mac vreau. Maioneză. Ce băutură vreți? Cola. Da. Maioneze. Și 3 maioneze. Și ce ați mai spus? 3 maioneze. Și un Imediat. Big Mac ați notat? Big Mac azi. Rasule. Da, decât sandwich-ul, atât sandwich-ul. Un chicken grill și o cola, da. Și mai dați un chicken grill, doar sandwich și o cola medie. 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 Misugi? Da.
Cât de vrei. Și un dublu cheese, doar șocola, mă. Mamă, cred că au filmat ăștia cu aia. Fără cola, mă. O să 44. Așa.